Bunul Dumnezeu a venit pe pământ să ne arate calea pe care să mergem, să ne întoarcem din nou și să fim împreună cu Domnul, nu numai aici pe pământ, ci și în cer. Trăind pe acest pământ, învățând lumea să facă fapte bune, pentru acest lucru a fost vândut, răstignit, înmormântat și a treia zi, cu putere să cerească, a înviat. Este un lucru mare pentru sufletul nostru. Că așa cum ne învață Sfântul Apostol Pavel, dacă Hristos n-ar fi înviat, atunci și zadarnic ar fi credința noastră. Prin aceasta El ne arată că credința noastră este vie. Eu îi felicit pe toți creștinii cu sărbătoarea Învierii Domnului și doresc ca această bucurie sufletească să se păstreze până la sfârșitul vieții în sufletul fiecare. Mulțumim!